de CrossFit am aproximativ 3 luni de când vin și vin cu mare drag. Programul de fitness, ce pot să spun despre el? Consider că este exact ce am nevoie, vin de 3 ori săptămânal, câte o oră în fiecare zi din cele 3 și se pliază bine pe programul meu, vin, repet, cu plăcere pentru că consider că fac un lucru bun pentru mine. Acest program de fitness medical, cui l-aș recomanda? Răspunsul nu poate să fie decât unul singur. Tuturor. Pentru că nu cer doar în vârste mai generoase, cum sunt eu. Apropo, am 60 de ani, nu am foarte mult, dar nici puțin. Și consider că nu vârsta rămâne o cifră tot timpul, dar și cei mai tineri și cei de vârstă mediană și cei de vârstă mai mare, cum sunt eu, cu toții avem nevoie de sfaturi bune și de strategii adecvate, astfel încât să intrăm mai rar pe ușa cabinetului medicilor, pentru că practic asta se va întâmpla. Durerile articulare, inflamațiile pe care le aveam, inițial am consultat câțiva medici care mi-au dat sfaturile lor, evident că trebuia să înghit pastile din ce în ce mai multe și mai des, dar nu făceam decât să adaug inflamație și toxicitate în mine. Târziu am înțeles lucrul ăsta, că de fapt am nevoie de altă strategie, am nevoie de altceva. Aveam dureri articulare, în special la genunchi, continue, săcăitoare și eram cumva, nu pot să spun chiar disperat, dar eram cumva pus în situația în care mă deplasam mai greu la servici, stăteam mai greu în poziție pe scaun ca să pot să lucrez, ceea ce conducea în permanență la o stare cumva de nervozitate pe lângă durere. Eram puțin mai irascibil și mai puțin răbdător. Consider că antrenamentele m-au ajutat pentru că în mod specific antrenorul meu de mișcare, ca să spun așa, nu dau altă titulatură sportivă, a conceput o strategie personalizată pentru mine și, surpriză, funcționează foarte bine. Adică, în momentul de față, pot să spun că durerea la nivel articular, în special la genunchi, s-a redus foarte mult, în anumite locuri chiar complet și iată, sunt doar aproximativ 3 luni. Nu vreau să renunț vreodată, consider că dacă aș renunța, n-aș face decât să mă întorc în prăpastia din care am venit și am încredere că anii care urmează vor fi unii lipsiți de durere și plini de entuziasm și bucurie pentru mine.